Salutare! Astăzi ne uităm la standurile de monitoare de studio, de boxe, în fine, whatever, cum vreți voi să le ziceți, de la Altron. Uite, arată cam așa. Arată pe aici câte șurubele, ce suporți, ce ne suporți. Bine că ne mai suportați. Există pe 3 variante. Habar nu aveam acum, observ. Asta este varianta pe culoarea negru. Ne-am desfăcut deja cutia. Le-am scos dinăuntru, căci sunt cam voluminoase. Și ia să le vedem cum arată. Aceasta e baza. Această clemă trebuie să fie pentru cable management. Câteva șuruburi și un imbus. Un picior. Baza pe care va sta una dintre boxe și suportul de cauciuc antivibrații sau nu. Vedem. Bun, să încercăm să le asamblăm acum. Noroc că mi-au dat acest imbus și câte șuruburi, 2 șuruburi. Eu zic că această fantă de aici ar trebui să vină în spate ca să treacă cablul. Zic, cred. Folosim imbusul. Le-am fixat suficient de bine. Acum să punem și baza, care cred că ar trebui să vină cu, da, clar, cu partea asta în sus, deoarece sunt piciorușele astea de cauciuc. Picioarele astea din cauciuc, zic eu, da, flexibile, ar trebui să facă stand-ul să fie stabil. În regulă. Acum a mai rămas aceste chestii de cauciuc care ar trebui să vină pe picior, pe suport. N-a fost foarte ușor, n-a fost foarte greu. Să vedem cum se reglează pe înălțime. Această bilă metalică care se apasă, iar în acest fel putem regla înălțimea la care vrem să fixăm standul. Iar aici se poate regla unghiul și apoi fixa. Este suficient de bine să vedem și clema pentru cable management. Aceasta în spate. Cablurile teoretic vor ajunge pe aici, de la boxă, prin clemă, până în spate. Construcția pare să fie destul de solidă. Să mai aud cumva diverse chestii. Are un mic joc, cred că aici unde e piciorul. Nu, e o tragedie. Dar există. Această talpă de cauciuc are tendința de a fugi pe picior. Să vedem. Acum pare să stea bine. Bun. Deci dacă îți dorești un stand pentru boxe, să ajungă în dreptul urechilor tale, să formeze acel triunghi echilateral între tine și cele două boxe,
ar fi cazul să folosești un stand. Poate pe ăsta.